to play, așa cum îl arată și numele, este un third person shooter, multiplayer, variantă beta și mai ales gratuit. Acum, cât e de gratuit, știți, e pe principiu free to play, but pay to win. Și când spun asta, mă gândesc la arme. Vă explicăm ceva mai încolo. Oricum, NNN, mulțumim, dacă e moca să fie primit. Foarte cunoscut pe piață, Battlefield este unul dintre jocurile inovative și a adus shooterele pe o nouă treaptă a evoluției. Pe lângă asta, beneficiază și de titlul Free to Play, motiv pentru care l-am prezentat și noi în această rubrică. Între timp a ajuns la urechile noastre cum că seria a intrat în Open Beta la un nou joc gratuit, de această dată cu un aspect mai puțin animat, accentul căzând mai mult pe realism. Mare diferență între Battlefield 2 și acest titlu nu prea este, mai ales că două dintre cele trei hărți disponibile în beta sunt prezente și aici. Gameplay-ul nu are nimic inovativ, totuși trebuie să ne așteptăm la probleme, ținând cont că vorbim de un beta, există unele glitch-uri. Ca și în alte titluri din serie, poți prelua comanda anumitor vehicule de luptă, precum tank, avion, jeep și așa mai departe, ceea ce face abordarea câmpului de luptă mai incitantă uneori. Totuși, controlul avionului nu l-am găsit schimbat cu nimic față de cel din Battlefield 2, fiind familiar celor care au jucat acest joc. Sistemul de clase este și el prezent, ca și cel de avansare în nivel. Odată ce avansezi în nivel, deblochezi noi abilități și arme, exact ca și în Bad Company 2, dacă doriți, sau în mai recentul Medal of Horror. Clasele sunt și ele destul de familiare, având în vedere că jocul te pune să alegi între Assault, Medic, Engineer sau Recon. Felul în care acestea sunt alcătuite rămâne identic cu cel din Bad Company 2. În mare, nu face nimic altceva decât să ofere o experiență gratuită pentru jocurile amintite mai sus. Singurele probleme care apar la acest gen de online game sunt legate de felul în care EA s-au decis să mai scoată un ban. Chiar dacă dorești editarea armelor sau a personajului, te costă bani reali. Mai exact, dacă vrei o armă mai cu moți, o poți cumpăra cu punctele acumulate în joc, acestea fiind valabile doar câteva zile. După cum am spus și în alte review-uri, este extrem de frustrant să fii obligat să joci zilnic pentru a-ți putea păstra arma visurilor. În plus, editarea armelor este destul de limitată și sper din tot sufletul ca aceasta să fie îmbunătățită pe parcurs. Ca orice gamer, îmi doresc un Red Dot pe carabină sau un lansator de grenade. În rest, gameplay-ul este plăcut, puține bug-uri, ceea ce mă miră chiar și pe mine, iar mecanica de shooting și hit detection-ul sunt chiar bine implementate. Jocul este bazat pe un engine al bătrânului Battlefield 2, dar cu ceva modificări majore. Ținând cont de faptul că a apărut în 2005, jocul arată surprinzător de bine. Grafica și sunetul sunt chiar mai mult decât m-am așteptat de la un asemenea titlu, fiind destul de ușor să-l confunzi cu un titlu mai vechi al celor de la EA. Totuși, dacă doriți să-l încercați, trebuie să aveți în vedere că acesta este încă în stadiu beta. Asta însemnând că jocul este încă în dezvoltare, iar feedback-ul de la dumneavoastră este cheia realizării unui joc mai bun. Dacă doriți să dați o mână de ajutor în realizarea unui joc online mai bun, Zona vă recomandă în această săptămână Battlefield Play for Free.